West Ham și-a mutat cartierul general, nu mai joacă aici, pe Upton Park, unde a evoluat mai bine de 100 de ani, un stadion care a fost dărâmat pentru ca în locul lui să apară mai multe clădiri rezidențiale, se construiește un mare cartier rezidențial, o parte deja s-au construit, o parte, după cum puteți vedea, sunt în construcție. Astăzi West Ham și stadionul unde și Steaua a jucat în 1999, a remizat atunci formația roșalbastră, nu mai au nimic în comun, pentru că London Stadium, o arenă de 62.000 de locuri, este astăzi casa lui West Ham, un stadion nou, modern, pe care elevii lui Nicolae Dică vor încerca să obțină un prim rezultat pozitiv în grupele Conference League.